Mașinuța aceasta este gata de plecare. Ne-am hotărât să o vindem. Dacă e cineva interesat, ne poate lăsa mesaj în privat, ne poate scrie pe Insta sau pe mail. Nu mai avem timp, din păcate, să ne ocupăm și de ea. Am dus-o la linia de plutire, funcționează bine, mai sunt lucruri de făcut la ea, dar în mare mașina este ok. Primul venit, primul servit, poate să ia mașina și să continue el munca. Nu s-au scos numere roșii. Mașina are acte de Germania, se pot scoate trei rânduri de numele roșii, se va pune pe nou proprietar, pe care nou proprietar o va matricula liniștit. Așa că cei interesați ne pot contacta. Vă așteptăm după ea. Și punem și lipul față, pe bară, dăm niște găuri și îl prindem cu șuruburile aferente sus, pe bara M. Acum că lipul este montat, hai să punem și grilele față, adică nările, negru lucios, nările duble, la capotă. Și până aici totul a ieșit bine. Am reușit să punem și grilele, nările duble, negru lucios și lipul, bară de la Maxton Design, tot negru lucios. Totul se aliniază perfect până în acest stadiu. Fața este aproape gata, mai urmează mici chestii, să punem emblema acolo. Acum urmează să ne ocupăm și de roți. Până aici totul ok, să continuăm. Two days later. Bun, și să continuăm munca pe cupe. Astăzi vom monta grilele acestea. Avem și șabloanele aici. Aici la aripi o să luăm BMW motorsportul ăsta jos și în zona aceasta o să facem un decupaj frumos. O să vă arătăm cum după șablon și o să băgăm grilele M în aripi. Avem șabloanele aici left and right și o să tăiem exact după șablon. Prima etapă, punem bandă, să nu intrăm cu pânza, să mai deteriorăm și aripa. Mascăm toată zona cu bandă, după care punem șablonul, trasăm și tăiem. Lăsăm 2 cm aici, că avem liniarul și aici are 2 cm. 2-2. No, bun, și am reușit să tăiem într-un final. Am pilit frumos aici marginile. Hai să dezizolăm. Și o să dăm cu puțină vopsea ca să nu prindă rugina la pensulă, după care să băgăm grila. Partea aceasta este gata, așteptăm să se usuce vopseaua și să băgăm grila. Hai să ne apucăm și pe partea asta înaltă. Luăm badge-ul cu M-Power jos și ne apucăm la izolat, trasat și decupat.
aici am pregătit zona. Acum pregătim și izolăm și zona aceasta, pentru că o să vopsim și cromul acesta exact în aceeași culoare ca și grilele. Pe partea cealaltă am izolat deja. Aici este izolat. Am mătuit cromul ca să prindă bine vopseaua. Și a venit momentul să vopsim, și anume ce vopsim, am îmbrăcat mireasa, adică mașina, și o să vopsim, o să facem un crom dilit, dar mai bine zis o să vopsim chenarul acesta cu negru lucios și ne-am hotărât să vopsim și grilele tot negru lucios, pentru că nu dau chiar foarte bine în culoarea aceasta și totuși o facem negru lucios să se asorteze cu restul mașinii. Scoatem castofonul vechi, sistemul de climatizare și tot ce a fost în zona asta, să facem loc navigației. Și cu ocazia aceasta verificăm și firele și facem și zona de muzică, deoarece de-aia n-am pus fețele de uși, pentru că nu mergeau boxele și o să verificăm, să vedem tot să funcționeze. Avem firele aici. Aici sunt, trebuie să le legăm, să punem mufe. Să le conectăm direct la boxe și verificăm aici intrări, ieșiri și tot ce trebuie. Și gata, și cu fața de ușe de pe partea șoferului, și asta e montată. Mai să punem șuruburile, căpăcelele și gata! Bun, avem și navigația pentru E46, care vine montată frumos aici. Modelul clasic pe care l-am mai pus. Avem și răcire activă pe asta. Bun, hai să vedem. Accesoriile. Avem cameră marșarier cu cablu cu tot. Avem bracket de prindere și cheile de scos. Avem antena GPS și accesoriile. Microfon. Modulul CAN. Touch. Stylus. Cabluri, adaptoare, adaptorul de antenă. Ok, hai să vedem cum o montăm. Bun, am legat modulele împreună cu toate cele. Avem două tipuri de adaptoare, da? Bun, aici avem prelungire de USB, avem firul de la cameră,
cu triggerul, încă o prelungire de USB. Bun, haide să vedem cum o punem. Scoatem ufa din vechea unitate media, băgăm uful, ufa în cea nouă, să vedem dacă pornește. Pornește. Android Auto. Avem, se mișcă relativ ok. Punem, lipim și antena GPS în interior. Așa, lipit. Gata. Deci aici am făcut locul pentru climă. Unde a fost spațiul de depozitare, buzunarul ăla l-am scos afară și am făcut locul pentru climatizare, pentru că în locul ăsta gol vine Navi. Bass un pic.